3, 2, 1, VOL! 2, 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! Stal mai frumos pop de artificial in aceasta seara! De ziua Petre Senior! 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! 3, 2, 1, VOL! 4, 1, VOL! 4, 1, VOL! 5, 2, 1, VOL! 5, 2, VOL! ... ... ... Artifici Petru Petrević, Artifici Petru Caravara Leaschise, Artifici Petru Vic, musica d'orozio! Artifici Petru Caravara Leaschise, Artifici Petru Vic, musica d'orozio! Autifici Petru Caravara Leaschise, Artifici Petru Caravara Leaschise, Artifici Petru Caravara. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.